După ce și-a achitat apartamentele alea de la... cum îi zicem acolo, mereu uit? Năvodari. Atunci, mamă, dar cine ești? Vă mulțumesc, datorită vouă, mi-am luat 6 apartamente, vă mulțumesc. De ce n-am mai plâns așa? Păi ce mă, vrei să le ia lumea în primire? Că îl ia lumea în primire că a făcut bani. Vă mulțumesc, din cauza voastră stau la penthouse, stau la etajul 13. Vă mulțumesc, din cauza voastră plătesc leasing-ul la mașină. Mașina mea e de 150.000. De unde? Din mama. Din Jetta. Băi, e un fake, băi, toată treaba asta e un fake, ca să dea vina pe mine, cum te zici. Dar mare nevoie de audiență, mă vrea să se pună din nou pe val. Să mor dacă eu o să se pună pe val, să-i ajute Dumnezeu la toată lumea și ție și la toți oamenii din jurul meu care lucrează cu mine și de la alte studiouri, la toată lumea. Eu nu am împărțit decât bine în jurul meu și am dorit la toată lumea.